Bună ziua, vă salută Tatiana! Astăzi vă propun să lucrăm acest ou decorativ care poate fi foarte frumos pe masa noastră de Paște sau poate fi făcut cadou unei persoane dragi nouă. După cum vedeți, eu l-am lucrat în culoarea albă și tot în aceeași culoare voi lucra cu dumneavoastră și pentru dumneavoastră. Am ales acest model ușor, model simplu, m-am orientat după un model găsit pe WhatsApp, însă eu am venit cu modificările mele și am ajuns la acest produs final. Fiind prezentat oul nostru, acum vă prezint materialele. Voi lucra cu firul de bumbac mercerizat. Firul meu, cel care îl găsesc aici, este bumbacul cu numărul 5. Voi folosi croșetul cu numărul 1,15, chiar dacă nu este atât de bun acest croșet, totuși voi continua să-l folosesc. Și vom începe lucrând un număr de 12 ochiuri de lanț. Am făcut modificările în modul ca dumneavoastră, doamnele începătoare, să puteți fi accesibile acestui model. Așa cum vă spuneam, vom începe cu 12 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 și 12. Lucrate aceste 12 ochiuri de lanț, noi vom închide în corespondența primului ochi de lanț cu fir alunecat. Din acest moment voi lucra 3 ochiuri de lanț care vor ține locul unui picioruș dublu, firul pe croșet, și voi continua să lucrez piciorușe duble. Va fi nevoie să lucrăm un total de 24 piciorușe duble de jur împrejur și astfel realizăm primul rând al lucrării noastre. Deci 24 piciorușe duble. Lucrate cele 24 piciorușe duble, vom închide rândul cu fir alunecat în corespondența celui de-al treilea ochi de lanț din primul picioruș. Cu fir alunecat mă voi deplasa în următorul picioruș și vom continua lucrând 3 ochiuri de lanț care țin locul unui picioruș dublu. Apoi voi face 3 ochiuri de lanț de separare, firul pe croșet, voi sări un picioruș de bază, voi intra în corespondența celui de-al doilea și voi lucra un picioruș dublu. 3 ochiuri de lanț de separare, firul pe croșet, voi sări un picioruș de bază, voi intra în următorul și voi face un picioruș dublu și vom repeta pe întreg parcursul rândului în acest mod. La sfârșitul rândului vom avea un număr de 12 astfel de spații. Am ajuns la sfârșitul rândului, am făcut ultimele 3 ochiuri de lanț și voi închide rândul cu fir alunecat în corespondența celui de-al treilea ochi de lanț de la începutul acestui rând. Cu fir alunecat voi intra în corespondența spațiului format din cele 3 ochiuri de lanț și aici voi lucra 1, 2, 3, 4 ochiuri de lanț care vor ține locul unui picioruș dublu înalt. Voi lua firul de 2 ori pe croșet și voi continua să lucrez în interiorul acestui spațiu, cel de-al doilea picioruș dublu înalt. Firul de 2 ori pe croșet, voi lucra cel de-al treilea picioruș dublu înalt, firul pe croșet și voi lucra cel de-al patrulea picioruș dublu înalt în corespondența acestui spațiu.
Acum din nou de două ori firul pe croșet și voi intra în corespondența spațiului următor, lucrând același număr de piciorușe duble înalte. Deci 4 piciorușe duble înalte în corespondența fiecăruia dintre cele 12 spații. Am cel de-al treilea și cel de-al patrulea picioruș dublu înalt. Astfel, deci, vom lucra de jur împrejur. Am ajuns și la capătul acestui rând. Voi închide cu fir alunecat în corespondența celui de-al patrulea ochi de lanț din primul picioruș. Voi continua lucrând 4 ochiuri de lanț care vor ține locul unui picioruș dublu înalt, de două ori firul pe croșet și în corespondența aceluiași picioruș voi face o înmulțire. Deci voi lucra cel de-al doilea picioruș dublu înalt. Voi trece la următorul picioruș dublu înalt și voi lucra un picioruș dublu înalt. Uitați, așa cum vă spuneam, croșetul meu îmi face probleme, dar nu am găsit un altul. Voi continua în următorul lucrând un picioruș dublu înalt și în cel de-al patrulea voi face din nou o înmulțire. Deci, în fiecare spațiu, deasupra celor 4 piciorușe duble înalte, noi vom lucra în primul o mulțire, 2 piciorușe duble înalte simple și în ultimul din nou o mulțire. Astfel, în corespondența fiecărui spațiu, vom avea un total de 6 piciorușe duble înalte. Deci acum am prima înmulțire, voi continua cu 2 piciorușe duble înalte simple, singure de fapt, nu simple, iar în cel de-al patrulea voi face o nouă înmulțire. În felul acesta noi vom lucra de jur împrejur. Am ajuns și la capătul acestui rând, vom închide cu fir alunecat în corespondența celui de-al patrulea ochi de lanț din primul picioruș. Vom continua lucrând 4 ochiuri de lanț, 2, 3, 4, care țin locul unui picioruș dublu înalt, firul pe croșet. Voi intra în corespondența următorului picioruș dublu înalt, voi face un picioruș dublu înalt neterminat. Deci am două fire pe croșet. Voi trece în următorul picioruș și voi face din nou un picioruș dublu înalt neterminat. Avem 3 fire pe croșet. Apoi vom face cel de-al patrulea picioruș dublu înalt neterminat. 4. Cel de-al cincilea. Și cel de-al șaselea picioruș dublu înalt. Acum vom închide împreună toate aceste 6 piciorușe duble înalte. Voi face 4 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4 și voi închide cu picioruș scurt în corespondența spațiului dintre cele 6 piciorușe duble înalte. Voi continua lucrând din nou 1, 2, 3, 4 ochiuri de lanț, firul pe croșet și voi lucra din nou următoarele 6 piciorușe duble înalte neterminate, 2, 3, 4, 5,
6, le voi închide împreună, voi face cele 4 ochiuri de lanț și piciorușul scurt în spațiul imediat următor. Deci vom lucra 6 piciorușe duble înalte neterminate, le vom închide împreună, vom face 4 ochiuri de lanț, vom închide cu piciorul scurt între grupurile de câte 6 piciorușe duble înalte, voi continua cu 4 ochiuri de lanț, 6 piciorușe duble înalte pe care le voi închide împreună, 4 ochiuri de lanț, piciorușul scurt în spațiul dintre următoarele, dintre grupe, și în felul acesta vom continua pe întreg parcursul rândului. Am lucrat ultimele 6 piciorușe duble înalte neterminate, le voi închide acum. Voi face cele 4 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4. Voi face piciorușul scurt între grupele de piciorușe duble înalte. Voi continua cu 4 ochiuri de lanț, 2, 3, 4 și vom închide. Vom închide în corespondența piciorușului unde am închis noi primele piciorușe duble înalte. Deci aici vom închide cu fir alunecat. Cu fir alunecat ne vom deplasa către mijlocul spațiului format din cele 4 ochiuri de lanț. Deci am ajuns aici și voi lucra 1, 2, 3, 4, 5 ochiuri de lanț. Picioruș scurt, 2 secunde, picioruș scurt în corespondența următorului grup format din cele 4 ochiuri de lanț și din nou 1, 2, 3, 4, 5, picioruș scurt în următorul grup format din cele 4 ochiuri de lanț și din nou repet 1, 2, 3, 4, 5 ochiuri de lanț și le voi închide cu picioruș scurt în corespondența următorului grup format din cele 4 ochiuri de lanț. Deci de jur împrejur 5, noi vom lucra aceste 5 ochiuri de lanț închise în corespondența spațiului format din cele 4 ochiuri de lanț. În felul acesta noi vom continua pe parcursul întregului rând. Am ajuns la capătul rândului. Voi face ultimele 5 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4, 5. Voi închide ca de obicei cu piciorul scurt în corespondența următorului spațiu. Aici eu voi pune acest fir despărțitor și voi continua în același mod, 1, 2, 3, 4, 5, 5 ochiuri de lanț, le voi închide cu piciorul scurt în următorul spațiu, 1, 2, 3, 4, 5 ochiuri de lanț, le voi închide cu piciorul scurt în următorul spațiu. De jur împrejur vom lucra un total de 4 rânduri format din cele 5 ochiuri de lanț închise cu piciorul scurt în corespondența următorului spațiu. Fiecare nou rând îl vom însemna cu firul nostru marcator. Ajunse la capătul rândurilor, vom continua să lucrăm 3 rânduri în care vom avea doar câte 4 ochiuri de lanț. Deci 4 ochiuri de lanț, voi închide cu piciorul scurt în următorul spațiu, 4 ochiuri de lanț, piciorul scurt în următorul spațiu,
patru ochiuri de lanț, picioruș scurt în următorul spațiu, deci trei rânduri vom lucra în acest mod. Am ajuns și la capătul acestor trei rânduri lucrate cu câte patru ochiuri de lanț. Acum voi face 1, 2, 3 ochiuri de lanț și voi închide în corespondența următorului spațiu. 3 ochiuri de lanț și voi închide cu picioruș scurt în corespondența următorului spațiu. 3 ochiuri de lanț, închidem cu picioruș scurt în corespondența următorului spațiu. În felul acesta noi vom lucra două rânduri, deci două rânduri de cu câte 3 ochiuri de lanț și piciorușul scurt. Am ajuns și la capătul acestor două rânduri. Acum vom avea nevoie de cel de-al doilea fir despărțitor, cea de-a doua clămiță. Deci aici am lucrat ultimul spațiu format din cele trei ochiuri de lanț. De aici, începând, vom număra 10 astfel de spații. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. În spațiul cu numărul 11 voi pune clămița despărțitoare, firul. Și din acest moment vom continua lucrând înainte și înapoi. Și voi lucra în felul următor. 1, 2, 3 ochiuri de lanț, picioruș scurt. 3 ochiuri de lanț, picioruș scurt. Vom lucra în felul acesta până când vom ajunge în corespondența clămiței despărțitoare, în corespondența firului. Acum voi lucra ultimele trei ochiuri de lanț. Voi închide cu picioruș scurt în corespondența spațiului unde am pus semnul nostru. Deci picioruș scurt. Voi întoarce lucru și cu fir alunecat voi ajunge pe mijlocul spațiului format din cele trei ochiuri de lanț. Ajuns aici, voi face mai întâi un picioruș scurt, trei ochiuri de lanț, 1, 2, 3, și voi închide cu picioruș scurt în următorul. Trei ochiuri de lanț, voi închide cu picioruș scurt în următorul, să nu-l lăsăm prea larg, că se strică forma. În felul acesta, noi lucrăm până când vom ajunge în corespondența următorului spațiu. Deci vom merge înainte și înapoi. Când vom ajunge aici, ne vom reîntâlni și vom continua. Deci voi face piciorușul scurt. Am ajuns din nou la sfârșitul rândului, să-l numim așa. Fac ultimele trei ochiuri de lanț, piciorușul scurt în spațiul cu firul despărțitor, voi întoarce lucru, voi ajunge din nou cu fir alunecat pe mijlocul spațiului, voi face piciorușul scurt urmat de cele trei ochiuri de lanț și voi închide în piciorușul următor. Lucrând în felul acesta, deci noi vom scădea de o parte și de cealaltă câte un astfel de arc, un astfel de spațiu, formând această parte, după cum puteți vedea. Deci, pe măsură ce vom lucra, vom avea din ce în ce mai puține spații formate din ochiurile de lanț și astfel vom forma acel colțișor. Deci vom continua și ne vom întâlni la sfârșitul acestui rând. Suntem la sfârșitul rândului, voi face cele trei ochiuri de lanț, voi închide cu picioruș scurt în ultimul arc format din cele trei ochiuri de lanț, voi întoarce lucru, voi ajunge cu fir alunecat din nou pe mijlocul arcului, deci fir alunecat, aici voi face piciorușul scurt, trei ochiuri de lanț și mă voi îndrepta către
sfârșitul rândului, procedând de fiecare dată în același mod. Lucrând astfel, vom avea o scădere de o parte, deci un arc mai puțin atât de o parte, cât și de cealaltă. Vom lucra singure și ne vom reîntâlni. Am făcut scăderi până când aici în vârf am 3 spații formate din cele 3 ochiuri de lanț, deci 1, 2, 3. Am închis cu piciorușul scurt aici. În continuarea piciorușului scurt eu voi face 1, 2, 3 ochiuri de lanț. Voi lua firul pe croșet, voi intra în spațiul următor și voi face 3 piciorușe duble neterminate, 1, 2, cel de-al treilea, le voi închide împreună, voi continua cu 3 ochiuri de lanț, după care voi lucra alte 3 ochiuri de lanț cu care voi forma un picot, 1, 2, 3, mă voi întoarce în primul picioruș din acestea 3 și voi închide cu fir alunecat formând un picot. Din nou 3 ochiuri de lanț, 2, 3, firul pe croșet, voi intra în următorul spațiu și voi face 3 piciorușe duble neterminate, 1, 2, cel de-al treilea, voi închide totul împreună, 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, și în spațiul următor voi face piciorușul scurt, apoi voi continua. 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, firul pe croșet, voi intra în spațiul următor, voi face cele 3 piciorușe duble neterminate, 2 și cel de-al treilea, voi închide împreună, voi face cele 3 ochiuri de lanț, voi continua cu 3 ochiuri de lanț cu care voi forma picotul, 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, firul pe croșet, voi intra în următorul spațiu și voi lucra cele 3 piciorușe duble neterminate, 1, 2, 3, voi închide totul, voi lucra 3 ochiuri de lanț și piciorușul scurt în următorul spațiu. Deci în felul acesta noi vom distribui și aceste piciorușe duble și vom forma colțurele. Deci aici voi continua din nou cu 3 ochiuri de lanț, voi intra în următorul spațiu și voi face cele 3 piciorușe duble neterminate. Repet încă o dată pentru dumneavoastră, deci 3 piciorușe duble neterminate, le voi închide împreună, 3 ochiuri de lanț, urmat de alte 3 ochiuri de lanț cu care voi forma picotul, 3 ochiuri de lanț, 3 piciorușe duble neterminate în următorul spațiu, 1, 2 și cel de-al treilea, voi închide totul împreună, 3 ochiuri de lanț și piciorușul scurt în spațiul următor. Așa se prezintă ceea ce trebuie să lucrăm, iar noi ne întâlnim la sfârșitul rândului. Dacă ați lucrat corect, vom ajunge să închidem rândul, deci ultimele 3 ochiuri de lanț, exact în corespondența spațiului unde am început această danteluță, aceste colțișoare. Deci aici avem piciorușul scurt, noi vom închide totul cu fir alunecat, vom scurta firul
și vom închide lucrarea, capătul de fir, apoi îl vom ascunde. Alt lucru care ne rămâne de făcut este să apretăm. Eu am folosit pentru a apreta oul meu acest ou de plastic, după cum puteți vedea. El intră aici foarte, foarte bine. Am apretat cu gelatină. După ce ascundem capătul de fir, bineînțeles, am apretat cu gelatină, se întinde foarte bine oul, se fixează pe acest ou de suport și în momentul în care va fi uscat, bineînțeles, îl vom extrage cu foarte mare ușurință. Eu atât am dorit să vă prezint astăzi. Dacă vă place ceea ce am lucrat împreună, vă rog să lăsați un like, un comentariu. Pe mine mă ajută foarte mult în creșterea comunității. Rezultatul va fi acesta, după cum v-am prezentat și la început. Vă mulțumesc pentru faptul că sunteți alături de mine, vă iubesc pe fiecare dintre dumneavoastră, vă îmbrățișez pe fiecare dintre dumneavoastră și vă doresc o zi minunată. La revedere, vă salută Tatiana!